sunteți pe canalul Irina Slime. Bine, eu pot să zic Irina Show deoarece m-am obișnuit. Dacă în caz că nu știați, asta este ziua mea preferată. Astăzi, după Noriel, o să cumpărăm ceva. Cine vrea, cine vrea. Da, nu o să fac vlog acum deoarece tata mai e până vine. Mai e o oră până vine tata și... ce mă mănâncă în cap. O să, cum se numește? O să comandăm. Dacă auziți zgomote pe fundal, merge hota. Și nu știu ce o să-mi iau deoarece o să fac vlog. Cu ochii deschiși. Cred că o să-mi iau de-asta. Mămicuță, da, gata că mi-am amintit. O să-mi iau în primul rând păpuși Monster High, le ador. O să mă puște cineva. Și o să mă puște cu Monster High. Pănoriel. O să aveți saltul unde scriele și pe aici, pe undeva sus, o să aveți mai multe episoade, să-i dați și un like și lui Marina. În caz că nu știați, o să mai iau că și punicor. Stai căcat! Ar căcat. Și o să mai iau de-astea LOL cu păr. Nu o să vină azi, o să vină mâine, păi mine. Dar eu răbdare cu fașa de party! Când o să zic stop, nu o să mai mă mir. Hei, stop! Am auzit și mi-a intrat în numenă, dar ce eu vreau ca să mi-a intrat. Căștile cu un unicorn, nu cred că ar costa foarte mult. Nu costă foarte mult, credeți-mă, jur. Vedeți. Hai să facem degetul mic. Gata, să cu mine, să dați un like, un share pe YouTube și să vă abonați. Și scrieți în comentarii dacă costă foarte mult LOL-ul, deoarece nu știu dacă o să cumpăr. Și da, deci dacă și căște costă mult și nu uitați să dați un like, un share pe YouTube și să vă abonați. Pa! Cu voi astăzi a fost Irina Slime.